Da. Hai, mai taie din ele de ledere. Cunosc, da, braconari. Branconier? A fost înainte. Nu e polițist? Da. Hai, mai taie din ele de ledere. Avem acum la cronică doi polițiști. Unul este civil și celălalt în uniformă. Unul e abțiguit și aflat în exercițiu funcțiunii și celălalt e și el puțin obosit, dar măcar în timpul liber și la volan. Dânsul este, îl cunosc, este un coleg de-al meu, ofițer la Poliția Balș. Ba. Nu știu, a băut, a consumat alcool. Da, o să facem ce a consumat alcool. Nu, mergem la sânge, nu am consumat niciun alcool și mergem la încă. În ce calitate mă verificați dumneavoastră? Ai apel la 112? Sunt ofițer superior, îl anunțăm șeful poliției. Păi acum aia vă am fiul, lăsați că-l anunț eu. Nu accept nicio fiolă, fiindcă nu mai e... Ia stau în mașină, care ai zis, mă dracu, nu te mai țină după mine. Lasă-o în pace, uite, stau în mașina mea și... Arată, domnule, că făcureți poliția, dăreți, domnule. Când era cearta mai întoi, printre polițiști adjective, hop, s-a insinuat și un pădurar, care îl știa pe infractor, că doar el l-a prins odată la braconaj. Cunosc, da, braconari, branconier. A fost înainte. Nu e polițist? Da, a fost și braconier. L-am prins la branconaj, la căprioara, la iepuri. Da. Într-un final, speriat de colegul șprițuit și de pădurar, polițistul sub acoperire, băi, a luat-o la goană pe câmp. E mașina, unde plecați? Da, doamne, vedeți, eu am dat cu tot concursul. A doua zi s-a prezentat la serviciu ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Ba mai mult, avea și ceva explicații pentru fuga rușinoasă. Am plecat datorită că am considerat că viața mea a fost pusă în pericol. Da! La acel bărbat cu mustață, nu spunea, braconerule, o să te termen, o să te omor, o să... Era un bărbat de 1,5 m. Dar nu contează înălțimea, domnule, buturuga mică poate răspunea carul mare. Hai, mai taie din ele de ledere. Cam asta este poliția română în 2010, într-un stat integrat în Uniune. Dacă ar vedea ea din Germania filmulețul ăsta și ar pune mâna în cap, ia uite pe cine am primit în Uniunea Europeană. Na. Da, a fost și branconier. L-am prins la branconaj, la căprioara, la iepuri. Da. Hai, mai taie din ele de ledere.